Yo, titanii mei, Giul cu dolar. A venit în sfârșit una din cele mai cerute mașini de comentarii și anume un Audi R7 pentru că, Claudiu B09611 #CNP ne zice așa: fă cu Audi R7 Sportback V8 Biturbo 4 litri. Fan Audi, adevărat. Deci fiți atenți, titanii mei, am scos nervosul ăsta pe circuit, pe Nürburgring să-i facem un test, să vedem dacă poate să bată celelalte. Din nou, suntem în războiul BMW Audi, să vedem care pe care. Bă, trebuie să mă pun, să moară caii mei. Și acum că am ajuns pe linia dreaptă, haideți să facem un top speed check, să vedem că poate să prindă. Avem deja 200 de km/h. Vă zic de pe acum, e slab. Se conduce bine, dar e slab. Mam, 230 avea, ăsta nici nu știu dacă face 280, 250, 260, cam lent. Îmi pare rău fanilor Audi, dar asta e realitatea, ce să fac, pare rău. Nu sunt hater, dar asta este. Băgați voi un rival șmecher pe măsură dacă vreți. Bun, avem 285, uite mă că avem 280, 285 parcă era, nu? Corectați-mă în comentarii dacă greșesc. 285 de km/h, așa că haideți la linie de fine să vedem ce timp a scos pe turul ăsta. Și avem 8 minute și 14 secunde,8, chiar aproape 15 secunde titanii mei, după cum v-am spus, cam lent. Așa că lăsați în comentarii dacă vreți să punem la bătaie un M8 cu R7-le ăsta. Asta dacă e ce trebuie unul cu altul, dacă sunt competitori direct sau nu. Oricum, noi ne auzim data viitoare. Ciao les!